ceau, sunt Marlen, fata Oanei de la Savori Urbane. Iar astăzi vom face gomboți cu prune, pudrați cu pudră vanilat, cu scorțișoară. Vom prezenta rețeta pe bune, care trebuie, venită din Imperiul Austro-Ungar, de la Viena la Budapesta, apoi la noi la Arad și apoi mai departe în restul țării. Așa că haideți să vedem cum am ajuns aici. Pentru alatul de găluște cu prune, gomboți, avem nevoie de 800 grame de cartofi fierți în coajă călduți, Cartofii să fie pentru piure, 2 ouă întregi, 250 de grame de făină, o linguriță de sare și undeva la 15, 20 de prune, depinde de dimensiune. Astea sunt prune normale, mici, Da, pe care bineînțeles că le lăsăm cu sâmburele în ele, numai că le spălăm înainte de a le Exact. Așa pune în că găluște. haideți să ne apucăm. Bun, începem prin a decoji cartofii care sunt calzi. Corect, așa făcea și străbunica. Nu fierbinți, calzi. Îi puteți ține în mână totuși. E acum să vor mai răcoriu, să fie călduți în momentul în care îi presăm și facem aluatul. Între timp am pus la fiert o oală cu apă și cu sare, cam ca și la pastă se pune. Iar acum haideți să ne apucăm de... Treaba. Hai presa, exact ca străbunică Tabuia și ca și aia străbunică Cotița, Catarina Fischer și Băboaica, aceea presă de cartofi, dar cu care noi ce mai facem cu ea? Șpețle. Băgăm aluatul de gălușcuțe, dă-i cu forță, cam banat, să iasă pe acolo. Sub nicio formă nu procesăm cartofii cu mixer, cu robot, cu cuțite, Doamne ferește! Porcăria mai mare nu se poate obține decât cu alea. De ce? Pentru că devine totul o masă cleioasă, lipicioasă. Amidonul din cartofi va funcționa ca un lipici. Și asta ce va însemna? Că vom avea un aluat tare, cleios, necomestibil. Așa, brandul, uite aici forța. Așa fac și italiencele la gnocchi, exact așa. Gnocchi să iese tot aluatul ăsta cu cartofi. Și noi ce mai facem cu aluatul ăsta? Buțărli, da. Așa le zice la Sibiu, puțișoare sau nudli. Alea e fără umplutură. Spaghete. Stai că o presă mare de usturoi, bagi acolo, Da. faci un mușdei dintr-una, jâp, E o presă de asta între pentru usturoi, dacă Da. bag. pentru Balcani. Bună-i! Acum că am presat și stresat cartofii, punem ouăle întregi. Câte? Două ouă. La 800 de cartofi, 2 ouă. Nu se pune niciun fel de grăsime, nu trebuie ulei, nimic în aluat. Și ne mergem cu cantitatea minimă de făină. 250 de În grame. rețeta lui Diana zicea 250-300, încercăm cu 250. Cheia succesului, adică acele găluște pufoase, gomboții cu aluat moale, se obține incorporând cât mai puțină făină în aluat. Deci nu punem nebunește făină. Și o linguriță Da, de sare. îi trebuie sare, ca Ok? să nu au gust. Da. Și acum Cu mâna. cu spatula naturală, mâna. I-am luat fain, călduți. Din nou, nu îl motroșim mult, cum se zice la noi. Adică nu foarte frământăm, doar cât să compactăm toate ingredientele, să obținem o pastă. Nu ne dorim dezvoltarea rețelei de gluten din făină. Deci nu dați cu el de masă, nu e Crăciunul. Nu frământăm, nu punem niciun fel de alte prostii în el, nu mălai, nu trebuie absolut nimic. Iar după ce terminăm cu el, îl lăsăm la odihnit, cam 10 minute. Perfect, uite cum e de fain. Dă-ți-l jos de pe mână cu scraperul și lasă-l în pace acolo, acoperit cu o pungă de plastic. O să-l acoperim cu o folie, să nu facă crustă. Acum că am terminat aluatul, luăm o folie de plastic și îl acoperim pe el, deci nu... Da, la contact se numește asta. Filme au contact, spun francezii în patiserie. Ăla se numește film. Folia de plastic. Așa, îl învelim bine, să nu-i fie friguț. 10 minute, un sfert de oră, până facem pesmetul rumenit, atâta lăsăm. În cât timp se odihnește aluatul, într-o tigaie antiaderentă am pus 250 de grame de pesmet, 100 de grame de unt și mă voi mai adăuga un praf de sare. Ca să pregătim
Trebuie spus că pesmetul e simplu, deci nu cum luați pesmet din ăla cu boiaz sau mai știu eu de care auriu, care pentru șnițele și are tot felul de adaosuri. Pesmet simplu de pâine. Acum lasă la foc mic, să se topească untul Și să rumenească. și să încet, când începe, este o perioadă critică, când începe să încingă bine tigaia, și atunci va trebui să amestecăm constant și să și tragem de pe foc ca să nu pârlim pesmetul. Ca sfat vă recomandăm să adăugați foarte puțin ulei neutru. să fără fie clar, soarelui, o linguriță. fără soarelui, ca să nu se ardă untul. Da, pentru că uleiul are punct de fumegare mai înalt decât untul, deci ne permite încingerea untului fără ca acesta să se ardă. Cât timp se rămânește pesmetul, începe să le modelăm. Dați mâinile un pic. Palma umedă, da. Rupe o bucată cam de cât am zis? 90 de grame. 90 de grame. Arată la spectator să-și Un dea pic mai seama. mult. Cam un pic mai puțin decât acolo, mai rupe din el. Uite cât de fain se lucrează, nu Da. e picios. Așa. Ți le talezi în palmă, Deschideți așa. iei o prună, Cu sâmbure. cu tot, neapărat. Deja noi toate găluștele cu prune se fac cu prune întregi, nu cu jumătăți și prostii. O închideți. Și o rotești un pic în palme. Uite că nu se lipește, e perfect. Și o pui lângă cealaltă. Pe o folie de plastic. Ca să nu se lipească la rândul Deci ei. trebuie să spun că în copilărie și în copilăria tatălui meu și în copilăria bunicilor mei, în Ardeal, la Cluj, la Sibiu, în Arad, în Podgorie, se făceau concursuri de mâncat găluște cu prune, băieții făceau. Atunci de unde știai care câte au mâncat? Se numărau sâmburii rămași pe marginea farfuriei. Și vreau să zic că am avut colegi care mâncau câte 12-15 1. 12-15 gomboți. Și pe mergeau să noate. Perfect. De ce le facem așa? Păi, mai bine modelăm mai multe ca să le punem deodată la fiert, știi? Nu... Nu pe rând. În măsură ce le-am făcut, le-am și acoperit, au ieșit în jur de 14 bucăți, da, Au fost 14? unele prune mai mari, mai mici. Da. Și le vom pune la fiert în 2 oale ca să le avem gata deodată. Da, mai avem o oală cu apă cu sare care fierbe în spate, așa că pune-le frumos. Iar acum le luăm și le punem în apă. Tot cu palma udă, că altfel se lipesc de Da. mână. Bun. Câte ți intră acolo, așa, mai să nu fie nici îngrămădită. Acum o pun pe a 5-a. Vând? Mai merg acolo, mai bagă. Jumate, 7 poți să pui. 6. 7. Le mai ajustați pe... Da, și de acum punem cronometru cam 10 minute. Acum mai e și povestea că Da. e gata când se ridică la suprafață, dar 10 minute le Da. trebuie. Și cu... Continuăm cu celelalte. rămânirea pesmetului, pentru că ce mai avem nevoie? Să avem pregătit o spumieră o spumieră cu care să le scoatem găluștele de acolo direct în tigaie. Da, pe restul le punem în spate la fiert. Gomboții au fiert. Îi pescuim cu spatula perforată sau o spumieră, îi scurgem Îi bine scurgem foarte bine. și cu mare grijă că-s fragili, îi depunem în pesmet. Așa, Mai scot încă unul. mai scoate unul. Și acum fie te joci cu 2 spatule, îi învârți pe acolo, fie scuturi tigaia, numai dacă ei sunt foarte fragili și să-i rupi. Da. Rostogolește-i. Pune pe ei, întoarce-i, pune pe smet. Să fie bine, bine, bine cuprins. Și acum ia-ți spumierea din platou și scoate-i acolo pe rând. Bun. Și pe ăsta să fie bine. Da? Și acum mai scoți unde e spumierea. Cu grijă. Exact. Cum putem. Da. Ușor. Super. Și următorii 3. Grijă la pe smet, că ai Grijă. mult pe lingură să nu... Așa. Scurge și pui 3-4 acum și Păi sunt mai scuturi 4 tigaia. mai sunt. Păi aia 4. Ușor. Așa. Scoate și pe ceilalți. Scurgem bine de tot. Și acum zgâlce tigaia față-spate. Mai cu forță. Se face să rotească. Uite ce fain e. Dai. Nu pățești nimic. Acum Asta- mai ajută și cu spatulele. Ăștia sunt Vezi că e Ok. gata. Poți să-i scoți. cu grijă.
Tăvălește să fie pe toate fețele, bine acoperit, să n-aibă pete albe. Așa. Bun. Și luăm și îi punem. Și facem la fel cu toți. Da. Gomboții sunt gata, au fiert, fost dați prin pezmet cu unt, iar acum avem momentul să-i decorăm. Avem aici zahăr pudră vanilat. Din abundență, pentru că nu au zahăr deloc, iar prunele sacrișoare. Și scorțișoară după preferințe. La Arad cu scorțișoară se mănâncă și în Ungaria și la Viena, pentru că nu e așa, sunt un desert austro-ungar. Zwetschgen Knödel le zice la Viena, Silvaș gomboț în Ungaria, în Ardeal gomboț de acolo, care înseamnă gălușcă de fapt. Așa. Deci le dai cu zahăr ca lumea, ninge bine de tot și acum scorțișoara măcinată. Așa din... Puțin, da, că asta e puternică pe fiecare. Minunat. Atât de bine miros, Marli. Untul ăla rumenit din pesmet, beurre noisette, caramelizat, ăla e secretul. Haideți să și vedem ce am făcut aici. Uai, ce faină! Întoarce să vadă, uite. Asta-i. Ăsta-i Juicy, gomboțul pufoasă. perfect. Uite, fraged ca lumea, nu cauciuc, nu minge de tenis. Să vedem Vezi și că cum arde. e. Perfect. Foarte bine. Marli, felicitări. Străbunicele toate ar fi mândre de tine. Și nu uitați, cele 4 secrete mari. Cartofii să fie pentru piure, să fie fierți în coajă, să nu fie procesați mecanic cu robot, ci dați prin presă sau raș și cât mai puțină făină în aluat. Și asta e rezultatul. Felicitări, Marli. Nu uitați să vă abonați, un like, un share și să ne spuneți în comentarii cum v-au ieșit și cât de mult v-au plăcut. Să ne revedem cu bine. Ciao!